Salut! Am auzit foarte mulți oameni care spun despre mine și sau despre cei din trupa mea că suntem homosexuali. Scopul acestui video este să vă demonstrez vouă fanilor și celorlalți oameni care ne știu că noi suntem foarte heterosexuali. Adică nu știu de ce vă bazați pe niște presupuneri absurde. Noi avem o istorie vastă cu fete. Când eram în liceu, eram atât de heterosexual încât mi se zicea Robi cel heterosexual. Dacă nu v-ați convins de unii singuri, puteți să veniți pe 12 septembrie în Culture House. Avem concert, lansăm videoclip, avem invitați de la Pistol Capse, Chester, Red Blonde, intrarea este liberă. O să fie minunat, minunat, un show de lumini excepțional, excepțional, absolut excepțional. Dacă vreți, noi vă așteptăm.